Cea mai mare problemă o avem cu școlile care sunt listate în lista de patrimoniu. Pentru că nu putem umbla la ele. Și ele, evident că acum 100 de ani, nu au fost făcute pe normativele care sunt valabile astăzi. Lungimea și lățimea holurilor, evacuările, scările. De asemenea, în unele cazuri nu avem loc să intrăm cu mașina de pompieri, că nu e spațiu, că sunt vecinii aproape și nu putem să îi demolăm pe vecini. În alt ordine de idei, trebuie să facem acel rezervor intangibil, în caz de incendiu, o anumită cantitate în funcție de suprafața clădirii. Și în multe situații nu avem unde să-l facem. De aceea, multe clădiri cu destinația de școală nu vor putea fi autorizate în legislația actuală, pe actualele prevederi legale și pe normative, nu le vom putea autoriza niciodată. Noi încercăm să facem tot ce depinde de noi, astfel încât să ne asigurăm că avem o siguranță în școli. E absurd ce se cere, e mult, e exagerat. Reguli noi pe clădire atât de vechi și până la urmă care e soluția? Să construiești, să o iei totul de la, să iei totul de la zero, dărâm și faci la loc? Nu, n-a zice că e nici absurd, nici exagerat. Este lipsit de realism. Adică să impui același nivel de standard unei clădiri de 130-150 de ani, același standard cu clădirea pe care o construim astăzi, consider că este lipsit de realism. Clădirile pe care le facem astăzi le proiectăm într-un fel, dar nu o să demolăm clădirile care au fost construite acum 30-50 de ani, că nu corespund normelor de astăzi, ci facem un normativ pentru acele clădiri. Așa cum, repet, că în partea de structură de rezistență există două normative separate, așa consider că ar fi bine să fie și partea de ISU. Școlile aflate acum în construcție au ce le trebuie ca să obțină acel aviz? Da, da. Nu se autorizează construcția fără aviz de la ISU. Deci ea, de când se proiectează, se ține cont de toate normele în vigoare și iar înainte să autorizăm să începem să lucrăm, ne luăm aviz de la ISU, cum că totul este în regulă. Suntem într-o grădiniță de data asta. E construită mai recent. Sunt două corpuri de clădire. Unul făcut acum foarte recent, unul undeva în anii 70-80. Dar aici am reușit să punem totul la punct și avem o bună parte din instituțiile de învățământ din sectorul 3 puse la punct, în sensul în care corespund din toate punctele de vedere normelor de siguranță. Cele care nu sunt și pot fi făcute sunt în curs de a le rezolva. Problema rămâne acolo unde nu prea avem soluții. Aici de ce e bine? De ce au avizat cei de la ISU că e în regulă? Pe de o parte avem spații și am putut să montăm, să instalăm toate accesoriile necesare, gen rezerva intangibilă de ape, cu tot ce înseamnă instinctoare, cu tot ce înseamnă senzori, cu fluxuri, cu holuri, cu lungimi de holuri, cu lățimi de holuri, cu ieșiri suficiente. Deci aici este o situație în regulă, cum avem peste 90% din situații din sectorul 3. Dar avem un număr limitat unde trebuie să găsim o rezolvare într-o zonă de reglementare diferită. Adică să avem alte reglementări pentru acele clădiri care sunt construite de mult și care nu pot fi adaptate și nu pot corespunde reglementărilor actuale.